Salutare, bun la nou clip! Azi o să mergem prin gheața aia de acolo, sau să vadă. Dar vă rog frumos să mergeți la Sofia, să vă abonați. O să vă las în comentarii contul ei și haideți să încep. Dar vă rog frumos să vă abonați la ea, cea mai bună prietenă. Oh. Aici e un pic frig, că nu-i soare. Uitați-vă, nu-i soare. Și scrieți în comentarii partea a doua dacă vreți să ne dăm și pe gheață, să fie cool. Nu uitați să vă abonați la Sofia.